În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Preacucernice Părinte, împreună slujitori, iubiți credincioși, dăm slavă lui Dumnezeu pentru această zi minunată, iată, în care ne-am întâlnit din nou în rugăciune și ca de fiecare dată încercăm să ne întoarcem la casele noastre mai zidiți, cu o dorință mai mare de a face voia lui Dumnezeu, pentru că știm cu toții că voia lui Dumnezeu este cea care aduce nouă pacea și ne aduce nouă mântuirea. Și întotdeauna căutăm să găsim cuvinte de zidire pentru noi în Sfintele Evangheliei. Biserica rânduind ca în fiecare duminică să fie citită o anumită pericopă evanghelică, în jurul căreia noi să încercăm să cercetăm viața noastră și să găsim în învățăturile lui Hristos destulă rânduială pentru viața noastră. Pentru că omul care trăiește în afara învățăturilor lui Dumnezeu, de cele mai multe ori se va găsi într-o stare de debusolare sau de derută. Și astăzi Sfânta Evanghelie ne vorbește despre un lucru foarte lesne de înțeles și foarte greu de făcut. Ne vorbește în predica de pe munte despre iubirea vrăjmașilor. Un lucru pentru care, zic eu, teoretic toți, înțelegem în logica lucrurilor că este bine să ne iubim sau măcar să ne înțelegem, să ne tolerăm vrăjmașii. De ce? Simplu fapt pentru care ar trebui să ne înțelegem cel puțin vrăjmașii este acela că dacă noi știm că cineva este dușmanul nostru și ne pornim asupra lui cu mânie și cu ură, el se va porni cu mai mare mânie și mai mare ură împotriva noastră, noi cu și mai mare mânie și mai mare ură, acest lucru ducând la un război care nu se termină niciodată. Și am văzut în decursul istoriei că de multe ori generații și generații s-au dușmănit și s-au ucis pentru că nu puteau să dea curs acestei învățături a lui Hristos care îndemna la iubirea vrăjmașilor. Iar eu zic vouă, iubiți pe vrăjmașii voștri, binecuvântați pe cei ce vă blestemă, faceți bine celor ce vă urăsc și rugați-vă pentru cei ce vă vatămă și vă prigonesc, ca să fiți fiii Tatălui vostru celui din ceruri, că El face să răsară soarele peste cei răi și peste cei buni și trimite ploaie peste cei drepți și peste cei nedrepți. Căci dacă iubiți pe cei ce vă iubesc, ce răsplată aveți? Au, nu fac și vame și același lucru? Și vedem, iubiți frați într-un Hristos, că trăim într-o lume în care creștinismul este încet eradicat, mai cu voia unora, mai cu ignoranța altora. Și totuși acești oameni sunt oameni morali, sunt oameni care au grijă de viața lor socială, sunt oameni care își iubesc pruncii, care îi cresc în învățătura lumii, dar ei, cel puțin aparent, nu sunt cu nimic mai prejos decât mulți dintre creștinii noștri. De multe ori suntem rușinați, noi creștinii, de felul în care ne purtăm, noi cei care am primit porunca iubirii vrăjmașilor,
de cei care n-au primit această poruncă și se poartă ca și cum ar cunoaște-o. Și dacă îmbrățișați numai pe frații voștri, ce faceți mai mult? Oare nu fac și neamurile același lucru? Adică și păgânii fac același lucru. Se îmbrățișează cu frații și se urăsc cu dușmanii. Este în logica firească a vieții. Fiți dar voi desăvârșiți, precum Tatăl vostru cel ceresc desăvârșit este. Aici este cheia, fraților, că păgânilor nimeni nu le cere să fie desăvârșiți. Pentru că nimeni nu le poate cere dintre oameni să fie desăvârșiți. Numai Dumnezeu, Cel care desăvârșit este și care ne exemplifică și ne-a exemplificat starea de desăvârșire prin Hristos, Fiul Său, El ne cere să fim desăvârșiți. Iar desăvârșirea se dobândește prin multe virtuți, printre care și această virtute a iubirii vrăjmașilor. Îmi aduc aminte de un cuvânt pe care l-am ascultat cu mulți ani în urmă, în care un părinte se întreba: m-am gândit mereu, oare ce ar dori Dumnezeu de la mine ca eu să mă mântuiesc? Ce aș putea da eu lui Dumnezeu ca să mă pot mântui? Și mă uitam în curtea mea, mă uitam în ograda mea, mă uitam în casa mea și mă întrebam ce i-aș putea da eu lui Dumnezeu. Și citind și privind Evanghelia, mi-am dat seama că nu pot să-i dau nimic din ceea ce am. Și atunci mi-am zis, Dumnezeul meu este un Dumnezeu dur, este un Dumnezeu pretențios, pentru că El ar aștepta de la mine ceea ce eu nu am. Și cum să-i dau eu ceea ce nu am? Și spune Părintele, m-am aplecat asupra Sfinților Părinți și am căutat să cercetez, să văd cum aș putea eu să-i dau lui Dumnezeu ceva în schimbul mântuirii mele ce eu nu am. Cum aș mai putea eu mântui? Și zice Părintele, am găsit răspunsul. Dumnezeu îmi cere să iubesc pe vrăjmaș. Cum aș putea să iubesc pe vrăjmaș? În primul rând, dacă i-am. Pe urmă, dacă i-am pe vrăjmaș și pot răbda, răsare sâmburele dragostei pentru ei, din înțelegerea că vrăjmașii mei mă pot ajuta să mă mântuiesc. Nimeni dintre prieteni nu mă poate ajuta să mă mântuiesc eu, pentru că ce trebuie să iert eu prietenului meu? Nimic. Dar în clipa în care eu îl tolerez pe vrăjmașul meu, Dumnezeu îmi dă putere de a-L iubi pe El, pentru că El mă ajută să mă mântuiesc. Și atunci, ce cere de la mine Dumnezeu? Dumnezeu cere de la mine ceea ce eu dăruiesc. Nu ce am, ceea ce eu dăruiesc. Vedeți dumneavoastră? Pentru că eu nu am ceva cu adevărat și nu mi-aparține ceva cu adevărat, decât în clipa în care pot să dăruiesc acel ceva. Atunci este al meu. Până atunci nu este al meu. Vedeți că dacă nu putem ierta, înseamnă că noi nu avem iertare. Noi suntem neiertători, pentru că nu putem să o dăm. Vedeți? Haideți să o luăm cu ceea ce avem material, că noi înțelegem. Hristos ne-a vorbit mereu prin parabole și prin pilde, pentru că era mai ușor de asimilat pentru noi, pentru oameni.
Dacă eu am două cămăși, vedeți, Hristos spune, cel ce are două cămăși să împartă, să dea una. Dacă eu am două cămăși și nu pot da niciuna, nu este a mea. Lucrurile care sunt ale mele le pot da. Ceea ce nu pot da nu este al meu, fraților, este stăpânul meu. Este asupritorul meu. Eu sunt subjugat unei dorințe care mă face sărac, deși eu sunt avut. Dacă eu am dușman și eu nu-l pot ierta pe dușmanul meu, eu sunt un om crud, pentru că nu pot da iertarea, pentru că egoismul meu este mai mare decât iertarea mea. Și atunci, eu nu sunt liber. Iar dacă eu nu sunt liber, eu nu sunt fiul al lui Dumnezeu, pentru că cel mai mare dar pe care Dumnezeu mi l-a dat mie este libertatea mea. Și eu trebuie să lupt ca să rămân liber. Cât de greu este să ne iubim vrăjmași, teoretic. Filocalia și învățăturile părinților ne dau câteva moduri în care noi am putea să ajungem să avem îngăduință și dragoste față de cei care nu neapărat ne sunt dușmani. Că vedeți cât de ușor alunecăm. Uneori oameni care nu ne doresc niciodată răul au spus un cuvânt cuiva. Acel altcineva ajunge cuvântul la urechile noastre și noi devenim dușmanii acelora înainte ca ei să fie dușmanii noștri. Răstălmăcim lucrurile și ne dușmănim între noi fără motive. Poate că ar mai fi de înțeles dacă cineva te caută să te prigonească mereu, să ai și tu dușmănie, dar nu. Noi suntem atât de firavi în dragostea noastră și în iertarea noastră față de aproapele, încât suntem frați între noi nedușmănii, încât suntem părinți și copii între noi, nu ne putem înțelege și așa mai departe. Și cum? M-aș opri la 2-3 exemple. Cum putem găsi noi o cale de a fi îngăduitori cu ceilalți? Și prima dintre aceste căi este conștientizarea propriei noastre vieți și a propriilor noastre slăbiciuni. Și să înțelegem că de dimineața până seara suntem dușmanii lui Hristos. Și să ne uităm cum ne privește pe noi și cum ne primește Hristos. De dimineața până seara suntem, ne trezim, gândim rău, bârfim, nu suntem de acord, argumentăm mereu, mințim, ne enervăm, ne supărăm, dar avem răbdare unii cu alții. Dacă ne uităm la viața noastră și conștientizăm cât suntem de alunecoși, va fi mai ușor să avem înțelegere și pentru ceilalți. Priviți-vă viața voastră, fraților, să ne privim pe noi înșine, așa cum suntem, nu așa cum am dorit noi să ne vadă oamenii, așa cum suntem noi, în adâncul nostru și în felul de a ne manifesta cu ceilalți. Pentru că cel care se privește, care se uită la el mereu, este ca și grădinarul acela care are grijă de grădina lui și în fiecare zi se trezește dimineața și udă tot ce a pus acolo și le sapă și le îngrijește și dăruiește timp. Să știți că acel grădinar nu are vreme să tot uite peste gard, Este atent la a lui rânduială și fiind atent la rânduiala lui, toți ceilalți sunt cei care sunt îngăduiți, cei care nu deranjează. De obicei, când nu ne uităm la viața noastră, ne uităm numai la viața celorlalți, ne deranjează, ne dăm cu părerea. Suntem foarte perspicace în a cataloga, în a pune noi etichete tuturor.
Pe urmă, deci unu, să ne uităm la viața noastră. Doi, să ne gândim cât de perisabilă este viața noastră. Adică astăzi suntem bine și zâmbitori și mâine ni se îngăduie o cruce care ne împovărează atât de mult încât nu o putem duce, simțim de multe ori că nu o putem duce. N-am ales, iubiți frați, să venim în această lume, n-alegem nici să plecăm din această lume. Însă, va veni o zi în care vom sta înaintea lui Dumnezeu. Și El atunci ne va întreba ce am putut dărui noi în viața noastră, ca să vedem cât de bogați am fost în viața noastră. Și nu ne va cere nici aur și nici argint, ci ne va întreba dacă am putut ierta, dacă am putut iubi, dacă am putut da o haină celui sărac, dacă am putut hrăni pe cel flămând, dacă am putut căuta pe cel bolnav. Gândiți-vă, dacă mâine ne întreabă Domnul aceste lucruri, câte răspunsuri pozitive putem da? Și fiecare să gândească la el, așa am spus, la viața noastră, milostenia din ultimul an, căutarea celui bolnav în ultimul an, zidirea în ultimul an, pe câți am învățat o rugăciune în ultimul an, pe câți am reușit să aducem la biserică în ultimul an, să rămână în biserică, să se împărtășească cu Hristos izvorul vieții. Să vedeți cât de bogați suntem fiecare. Ne vom cutremura. Ne vom cutremura cât de lipsiți suntem. O bâlbâială din asta așa, ca atunci când suntem scoși la examen și n-am învățat lecția. Am uitat caietul acasă. Nu va ține. Pentru că va fi caietul lângă noi, dar va fi gol. 3. Deci să ne privim viața noastră, pe urmă să ne gândim că viața noastră este un dar al lui Dumnezeu și este dat doar pentru a ne căuta mântuirea. Și 3. Numai împreună putem să dobândim veșnicia. Să știți că este foarte greu, și v-am mai spus, ca soțul să se mântuiască fără soție, ca preotul să se mântuiască fără credincioși, ca părinții să se mântuiască fără copii, pentru că această lucrare a mântuirii este o lucrare în care noi suntem trupul tainic al lui Hristos aici în biserică, iar capul este Hristos. Și ne spune că dacă un mădular suferă, tot trupul suferă. Vedeți dumneavoastră că boala trupului pornește de la un organ și dacă nu este tratată la timp, năpădește întreg trupul și îl ucide. Dacă unul din biserică, din trupul tainic al lui Hristos, este suferind și nu este tratat, depistat de către noi, tratat de către noi, și aici, atenție mare, nu mă refer la noi să identificăm persoane păcătoase, ci să identificăm păcatul care năpădește comunitatea noastră. Păcatul, și vă dau câteva exemple, păcatul de lăsării. Mergem să ne spovedim, să ne împărtășim duminica cealaltă. Păcatul de lăsării, păcatul mândriei. Suntem prea mândri ca să ne mai sfătuim unii cu alții. Le știu eu pe toate. Păcatul ignoranței, să nasc între noi păcate pe care le ignorăm ca să placem lumii. Mai bem un pahar, e cool. Ne ducem să ne petrecem până duminică dimineața
și mai luăm cu noi. Iar cei care înțeleg că e greșit să stai până duminică dimineața, nu spun pentru ca să nu fie catalogați habotnici. Este o ruptură și o prăpastie în comunități. Copiii nu ne putem aduce la biserică pentru că suntem prea lacomi peste săptămână, păcatul lăcomiei, muncim câte 2-3 joburi și suntem prea obosiți. Iar pe urmă ei cresc fără Hristos și ne minunăm. Oare ce s-a întâmplat cu pruncii mei? Erau ascultători într-o vreme. Erau ascultători pentru că nu le-am cerut nimic. Cereți-le pruncilor ca să vedeți cât de ascultători sunt. Cereți-le să vă ajute. Cereți-le să se roage împreună cu dumneavoastră. Cereți-le să-și zidească virtuțile a răbdării, a împărțirii, a dăruirii. Să vedeți dacă se răscoală sau nu. Împreună, nimeni nu se poate socoti într-o comunitate aproape de Dumnezeu dacă întreaga comunitate suferă de lipsa virtuților sau suferă de năpădirea ispitelor și a păcatelor care pune stăpânire. Da? Nu identificăm, nu trebuie să identificăm persoane. Noi, Hristos ne spune să iubim pe vrăjmaș, să iubim pe păcătos, dar să urâm păcatul din rărunchii noștri. Și 4, dați atenție persoanelor mai mult decât dați atenție lucrurilor. Dacă te gândești cu cine te cerți, îți va fi mai greu să te cerți. Mă cert cu fratele meu pentru pământ. Din păcate vine diavolul și ne întunecă. Noi ne certăm pentru pământ și noi nu mai realizăm cu cine ne certăm, cu cel de la care am subt același sân. Pentru că nu mai dăm atenție persoanei, dăm atenție lucrului. Persoana întotdeauna să primeze. Cel de lângă noi, chiar dacă nu este neamul nostru sau ruda noastră, este purtătorul chipului lui Dumnezeu. Dacă privești pe celălalt și vezi în el chipul lui Dumnezeu, îl poți, în primul rând, te poți meri înaintea lui. Pentru că chipul lui Dumnezeu este mai strălucitor decât tu, decât tine. Iar tu pe tine nu te poți privi. Da? Tu nu te poți compara niciodată. De aceea când venim la potir să ne împărtășim, spunem că cel dintâi dintre păcătoși sunt eu. Pentru că tu privești pe Dumnezeu în potir. Tu nu-i privești pe cei care sunt aliniați împreună cu tine. Tu te îndrepți pe Hristos. Iar când te compari cu Hristos, nu este un păcătos mai mare ca tine, dintre tine și El. Dacă ești atent la persoană, la om, la purtătorul chipului lui Dumnezeu, atunci îți este ușor să te smerești. Nici nu-L privești, nici nu-i vezi păcatele, nici nu-i vezi slăbiciunile. Pentru că înaintea chipului lui Dumnezeu, tu ești păcătosul. Așa venim la potir. Dacă noi realizăm toate aceste lucruri, vom vedea în dușmanii pe care îi putem răbda cei mai mari binefăcători ai noștri. Pentru că ei creează pentru noi posibilitatea de a ne îmbogăți cu tezaur al virtuților pe care le vom pune înaintea scaunului de judecată. Doamne, ăsta sunt eu. Și cuvântul și sentința va fi: treci de-a dreapta mea, slugă vrednică, peste puține ai fost pus, peste multe te voi pune, vino în bucuria Domnului tău. Amin.